Fac scufundări din plăcerea de a vedea marea, de a vedea tot ce trăiește în ea, de a cerceta, de a cunoaște marea, pur și simplu. Ai văzut Marea Neagră? Da, La fund? toată. În această seară am dorit să vă pregătesc un cotlet de oaie cu ceapnii din fructe de pădure. Am pregătit un cotlet de porc la tigaie și puțin înăbușit, cu piure de cartofi și sos de gutui cu scorțișoară și lămâi. De gutui. Cum ai făcut dressing-ul ăla? Poftim? Cum ai făcut dressing? Am stors o lămâie, Ok. am pus coriandru și puțin ulei de măsline. Cotletul de oaie este făcut medium. De ce medium? Pentru a păstra savoarea cărnii și a fi o carne mai dulce. De ce nu medium rare? De ce nu rare? Eu îl prefer. Arată genial. Ar fi bine. Ar fi frumos. Păcat că trebuie să guste și ei, sincer. Cătălin, vrei și un scaun? Te rog frumos. Du-te aici. Adu. Ia cu pâine. E 7C. Nu e brutărie aici. Aveți idee ce înseamnă pentru dumneavoastră, ca 3 șefi, ca noi, să vă lasă farfuria goală? Da. 145 de farfurii. Am gustat. Asta este prima pe care am golit-o. Cătălin? Parcă ar mai fi nevoie să-i spui omului pe cine mănânci toată mâncarea, că sunt 3 de